Am ajuns într-o groapă de gunoi, nu pe o plajă în Bali, doar că se plin de muște, miroase a stricat. Hello, sir! Am venit în control, vreau să verific plajele din Bali. Prea le laudă toată lumea, este groaznic, așa ceva nu am văzut în viața mea. Am fost sechestrați în hotel. De ce toată lumea își închiriază o casă, o vilă de lux în Bali și filmează acolo? Imaginile asta spun, eu asta am găsit în momentul în care am venit. Poate nu autoritățile fac asta, ci resorturile de lux. Marea, oceanul nu fabrică gunoi. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Bine ați revenit într-o nouă aventură! Bine ați revenit în Indonezia! Am ajuns și în Bali, dragi prieteni, insula viselor pentru milioane de turiști. Un loc asociat cu plaje exotice, apusuri perfecte și resorturi de lux. Dar dincolo de filtrele platformelor de socializare, cum ar fi Instagram, Bali este o insulă care se luptă cu poluarea, lipsa apei și un dezechilibru social tot mai evident. În unele zone gunoaiele acoperă nisipul, iar localnicii nu mai pot trăi în propriile sate. Astăzi nu o să vedeți paradisul, astăzi o să vedeți realitatea. Mă aflu în Kuta, una dintre cele mai cunoscute stațiuni din Bali. Plaja este plină cu mormane de gunoaie. Ce este și mai șocant, oamenii fac plajă fix aici, fix printre aceste gunoaie. Este de nedescris. Fără cuvinte, ce să spun. Bine ați venit în Bali, dragi prieteni. La plajă este ireal ceea ce văd aici. Cea mai mizerabilă plajă pe care am fost până acum, de necrezut. Omul caută clienți, face tatuaje. Hello, sir. Copii care se joacă în apă, prin gunoaie. Foarte multe persoane care filmează realitatea cruntă a acestui loc. Vă las pe voi să comentați, să veniți cu părerile în comentarii. Chiar și aici unde avem resorturi, unde plătești foarte mulți bani, ai măsuța, șezlongul lângă mormanul de gunoaie. Pur și simplu sunt șocat de, Doamne ferește și nu glumesc, plastic, gunoaie de toate tipurile. Văd seringi, nu o să le filmez pentru că o să am probleme cu YouTube-ul. Sunt oameni care intră în apă, multe persoane care fac surf. Merg încălțat pe aici pentru că, sincer să fiu, nu-mi vine să mă descalț, să merg desculț pe plajă, pe nisip, cum ar trebui să faci în mod normal, pentru că pentru asta vii la plajă. În Bali se pare că lucrurile stau diferit, nu mă așteptam la așa ceva. Aici avem terase, oamenii mănâncă, se răcoresc, consumă ceva răcoritor, dar gunoaiele, nu știu ce să vă zic. Înțeleg că sunt aduse de apă, este vizibil acest fapt, dar există un dar, un mare dar. Acești oameni trăiesc în proporție de 80%, cred, nu vreau să greșesc, de pe urma turiștilor. Turismul este la mare căutare, este ceea ce îi ține în viață. Cu toate acestea, nu se sinchisesc să curețe ca un turist. Ca eu, în momentul în care vin aici ca turist, să găsesc o plajă curată, frumoasă, de 1000 de ori mai frumos în Constanța, în Mamaia, chiar dacă prețurile sunt mai mari, dar nu stai printre gunoaie. Plaja nu este o groapă de gunoi în România. Aici au făcut puțină curățenie, hotelul are 4 sau 5 stele, dar pentru a ajunge la apă trebuie să treci prin aceste gunoaie. Desculț nu este indicat, sticle, seringi, fel de lucruri. Toate acestea copiii se joacă, sunt obișnuiți. Suntem în sezon, a început sezonul, prețurile s-au triplat. Cu toate acestea, imaginile vorbesc de la sine. Până în capăt. Așa este toată plaja. Pentru că fix aceasta este senzația pe care o am. Am ajuns într-o groapă de gunoi sau pe o groapă de gunoi, nu pe o plajă în Bali. Să știți că vremea este puțin ciudată. Acum e înnorat, pare că plouă, cum era și ceva mai devreme când am filmat pe plajă. 10-15 minute mai târziu, soare care te topește pur și simplu, dar e bine. Este bine pentru o plimbare, mai ales pe malul mării, pentru că adie vântul, simțim briza mării. Suntem aici de mai bine de o săptămână în Bali. Nu am filmat până acum pentru că pur și simplu nu am avut motivația necesară. Zona nu este atât de ofertantă, cel puțin până acum. Avem și aici baruri mobile.
foarte mulți australieni, americani, un centru comercial, un mall foarte mare. Am fost de câteva ore aici, am dat peste un restaurant bun, un all you can eat. Îmi plac foarte mult intrările pe aceste plaje. Nu știu dacă sunt peste tot așa. În această parte apa este venită mult mai sus. Să vedem dacă lucrurile sunt diferite. Suntem pe o altă plajă. Surferi, foarte mulți surferi în apă. Și în apă sunt foarte multe gunoaie. Acești oameni pur și simplu înnoată printre gunoaie. Nu știu dacă reușesc să le prind pe cameră. Vedeți ce e acolo? Oamenii fac surf printre gunoaie. Am ajuns în această zonă a plajei unde lucrurile, să spunem că stau puțin mai bine, pentru că apa este foarte sus. După ora 3 se retrage și o să vedeți același lucru, cum ați văzut în partea aceea. De acolo venim, am luat la pas. Vreau să merg în partea aceea, cred că acolo avem și aeroportul. Aici este apa mult mai sus și iar gunoaiele sunt mai puține. Oamenii au amenajat acest loc unde poți să stai sub umbrelă. Aici este ceva mai frumos, mai plăcut, suveniruri, fel de lucruri vă puteți cumpăra de pe această faleză improvizată, nuci de cocos, bere. Vreau să ne înțelegem de la început. Nu spun că toate plajele din Bali sunt așa, doar că eu nu sunt la vânătoare de plaje, pur și simplu ce-mi iese în cale, asta vă prezint. Unii spun că oceanul este principalul vinovat pentru ceea ce ați văzut mai devreme, alții spun că turiștii și localnicii aruncă gunoiul direct pe plajă. Acum, nu știu ce să spun, cred că este o combinație între aceste lucruri. Aici văd că au ars gunoiul, au dat foc gunoiului fix pe plajă. Un alt lucru negativ din punctul meu de vedere, acum nu știu dacă au ars gunoaie sau au adus ofrande, pentru că mai obișnuiesc să facă asta și aici este o mizerie de nedescris. Au mai strâns pentru că sunt asociații, ONG-uri care se ocupă cu așa ceva, nu autoritățile locale, nu localnicii, trebuie să vină străinii să strângă gunoiul și se ajunge la asta, munți de gunoaie, în adevăratul sens al cuvântului. Iar acolo avem un resort de 4 stele. Vă spuneam, în realitate, cred că este o combinație între turismul în masă și lipsa unui sistem de salubrizare. Altfel, nu-mi explic. De ce spun că aici au dat foc la ofrande? Pentru că acum câteva zile a fost o sărbătoare foarte mare, foarte importantă pentru ei. Ne-am simțit, cel puțin eu m-am simțit ca în perioada COVID-ului, unde am stat închis în casă, pentru că și aici, pentru 24 de ore, am fost sechestrați în hotel, cu ghilimelele de rigoare, pentru că a fost The Silent Day, îi spun ei, ziua liniștei, cam așa s-ar traduce, unde aproape totul a fost sistat complet, nu aveai voie să ieși din hotel, din casă, nu aveai voie să faci absolut nimic, avioanele, zborurile au fost anulate în acea zi, bănci închise, pur și simplu nu reușeai să scoți bani de la bancomat, iar cu o seară înainte de acea sărbătoare a fost un festival, un fel de festivitate, unde au fost prezentate foarte multe lucruri interesante. Am filmat câteva imagini, o să vi le las aici. Pentru majoritatea dintre noi sunt sau pot fi catalogate ca obiceiuri păgâne, dar pentru acești oameni, pentru oamenii de pe această insulă, că reprezintă cel mai sacru lucru, pentru că absolut toată lumea ia parte la aceste ritualuri. Am văzut fel de lucruri, unele mai ciudate ca altele, aș putea să le spun macabre, pe care le-am filmat, dar nu pot să le pun pe YouTube pentru că o să fiu penalizat. Pur și simplu oamenii smulgeau gâtul păsărilor și le aruncau în stradă. Cam atât vă spun. Toate aceste opere de artă până la urmă, pentru că oamenii
au lucrat sau copiii au lucrat pentru a le realiza. După sfârșitul spectacolului, toate acestea au fost arse, pentru că se spune, odată cu arderea lor, ghinionul dispare. Aici avem un alt resort pe malul mării, foarte multe magazine. O luăm la pas. Ce văd eu, vedeți și voi, după care o să vă spun părerea mea sinceră despre Bali, despre locurile pe care le-am văzut în Bali, și nu sunt puține. Acest loc arată extraordinar din toate punctele de vedere. O piscină, vedere către mare, către ocean. Din păcate, acolo avem munții de gunoaie. Au pus un fel de plasă, domne, aici, ca să separe luxul de sărăcie. Discutăm și despre aceste resorturi de lux, pentru că ele sunt de lux, dar dacă te uiți la preț, la prețul plătit, nu prea mai sunt de lux. O să vedeți unde ne-am cazat, o să facem un tur al acelui loc, pentru că merită. Priviți și aici, face parte tot din Bali, aterizezi cu elicopterul, te cazezi acolo, nu ai plajă în față. Asta este bine pentru că nu vezi gunoaiele. În partea aceea văd piscina, grătarul arde pentru că iese fum. Dacă vii și vezi doar asta din Bali și anumite zone de munte, plantațiile cu orez sau alte lucruri de genul, poți să spui că în Bali este lux. În realitate, vă asigur că nu este așa. Nu vreau să fiu răutăcios, atenție. Îmi plac foarte mult aceste intrări. Priviți cum se vede de aici, se vede extraordinar. Cel puțin pe cameră. În realitate, de multe ori lucrurile se văd puțin diferit. În bine sau în rău, puteți închiria o viluță din aceasta privată, dar aveți piscină, nu aveți plajă în această zonă. Pe această parte a insulei, priviți cum este acea cameră acolo. Când vine vorba de resorturi, de hoteluri, cred că acești oameni stau cel mai bine dacă e să compar cu restul țărilor pe care le-am văzut până acum. Uite și acolo, acea căsuță suspendată. Fac tatuaje, se vând suveniruri. Uite cum se vede de aici. Ne aflăm tot pe Kuta Beach. Pare dintr-o altă realitate, pentru că aici este foarte frumos. Priveliștea este extraordinară. Nu avem nisip. Avem doar aici unde se joacă volei. Este mai curat. Da, la prima impresie. Acum, sticlele de bere sunt aduse tot de ocean. Și aici foc de tabără. Iarăși mizerie. Am venit în control, vreau să verific plajele din Bali. Prea le laudă toată lumea, vreau să văd dacă într-adevăr merită, sunt demne de această laudă. Imaginile vorbesc de la sine, să-mi spuneți voi. Munți de gunoaie, dragi prieteni. Vedeți cum suntem înșelați de aparențe, pentru că la început mi se părea totul extraordinar. Priveliștea de acolo, din fața acelui resort, era perfectă, demnă de pozele de pe Instagram sau alte rețele de socializare. Dar în momentul în care am pășit pe această plajă, lucrurile s-au schimbat dramatic. Aceste lemne nu intră în aceeași categorie, lemnele nu sunt gunoaie, vorbesc de plastic, iar de acolo, nu știu dacă reușesc să prind pe cameră pentru că este foarte departe, vine un miros groaznic de plastic ars. Oamenii dau foc gunoaielor pe plajă. Înțeleg că aceste gunoaie trebuie să dispară, dar nu cred că arderea lor este o soluție. Poate greșesc. Apa în această zonă este mult mai frumoasă. Un albastru aproape perfect, foarte multe bărci. De aici puteți închiria, le puteți închiria, cred. Nu din gunoaie, ceva mai sus. Da, apa este mult mai curată aici față de ce am văzut ceva mai devreme. Cum vă spuneam, plasticul arde. Uiți ce e aici. Și acolo au ars. Vă spun sincer, refuz să cred că aceasta este singura soluție găsită de autorități, aceea de a strânge plasticul și a-l arde chiar pe plajă. Imaginile asta spun.
Eu asta am găsit în momentul în care am venit aici. Poate nu autoritățile fac asta, ci resorturile de lux. Pentru că în aceste condiții pierzi turiști, pentru că omul își ia țeapă odată, a doua oară nu mai vine, iar pentru business nu e bine. Cred că au zis că e mai simplu să le dăm foc. Abia respir pe această plajă pentru că ard peste tot, iar tinerii stau la soare, stau sub umbrelă. Acolo lumea mănâncă, avem o terasă, tot fumul, tot plasticul se duce către mesele lor. Nu vreau să vă mai spun de cei care stau în prima linie pe șezlong. Sunt afumați mai ceva ca după un grătar, ca să ne înțelegem. Eu nu critic, eu doar prezint ceea ce găsesc. Dacă era să fie totul perfect, totul wow, ca în poze, lăudam acest loc și spuneam da, este extraordinar. Cum am făcut-o și în alte zone unde am găsit plaje superbe sau unde am găsit o curățenie extraordinară, cum a fost în Japonia, în Coreea. Din câte am reușit să văd până acum în Indonezia, țara are o mare problemă când vorbim de gunoaie, de depozitarea deșeurilor. Bali nu este mai prejos. Să știți că Bali este o insulă mică, avem gunoaie și în spatele meu, o insulă mică dintr-un arhipelag de peste 17.000 de insule. Insula este mică, dar are peste 4,3 milioane de persoane. Sunt foarte, foarte mulți locuitori pe această insulă, iar 40% din turiștii care ajung în Indonezia vin aici, vin în Bali. Foarte mulți ajung în Ubud, în Seminyak, Canggu, locuri unde, dacă vă vine să credeți sau nu, localnicii nu-și mai permit chirii. Asta înseamnă că turismul excesiv, turismul necontrolat poate cauza și probleme. Peste tot arde, nu este un caz izolat. Vreau să repet pentru a nu exista neînțelegeri. Poate că există locuri frumoase în Bali, dar eu nu le-am găsit, nu am ajuns acolo. Eu mă refer strict la ceea ce văd în momentul în care ajung într-o destinație. Acum știu, internetul este plin cu imagini exotice, cu lux din Bali, dar trebuie să vă puneți câteva semne de întrebare. De ce vedeți clipuri doar din resorturi? De ce vedeți imagini filmate doar dintr-un anumit unghi? De ce toată lumea își cumpără, își închiriază o casă, o vilă de lux în Bali și filmează acolo? De ce? Răspunsul cred că îl știți. Realitatea din afara acelor resorturi este aceasta: munți de gunoaie. Acolo sunt resorturile de lux, domnul face plajă printre gunoaie. Dacă mi-aș fi luat o vilă de lux, o casă în Bali, ieftină, pentru că chiriile aici sunt ieftine, aș fi făcut foarte multe vizualizări, dar nu ar fi fost corect, pentru că aici avem realitatea, gunoaie peste tot, iar acolo avem luxul de la acele umbreluțe albastre. În spate avem lux și opulență, dar ca să ajungi acolo treci prin gunoaie, prin plastic. Este trist, dragi prieteni. Știu, mare parte din voi o să mă criticați în comentarii, pentru că după spusele unora denigrez și vezi, Doamne, prezint doar ce e urât. Cred că contrabalansez situația. Eu așa văd lucrurile. Haideți să discutăm puțin și despre asta, pentru că dacă dintr-un loc sunt milioane de vloguri, de clipuri, de toate tipurile, nu vorbesc doar de travel, pentru că toată lumea acum, mai nou, când pleacă în vacanță, vrea să dea lovitura și filmează luxul și opulența. Dacă toată lumea prezintă aceste lucruri, dar nimeni nu prezintă și partea opusă, realitatea, cum îi spun eu, îi spun realitate pentru că așa spun localnicii. Pentru ei, dacă ați urmărit vlogul trecut, dacă nu, vă invit să-l urmăriți, vedeți că toate persoanele care au fost cu mine, care au discutat cu mine în acel vlog, îmi spuneau că aceea este realitatea. Deci pentru ei, pentru localnici, luxul din spatele meu nu este realitate, pentru că ei nu trăiesc aici. Dacă e să citez un domn
cu care am vorbit mai devreme, ei sunt sclavi aici, doar că nu a vrut să fie filmat, îl înțeleg. Ei bine, eu încerc să contrabalansez, adică să spun, să arăt oamenilor că există și o altă latură, iar acest lucru este veridic pentru că imaginile vorbesc. Priviți și voi, lux, lux, lux. O iarbă tăiată perfect. Nu am ce să reproșez unui astfel de loc. Este extraordinar. Greu găsești ceva care poate să concureze cu astfel de resorturi. Când spun asta, mă refer și la preț, pentru că prețul plătit pentru astfel de locuri este unul mic, foarte mic, din punctul meu de vedere. Încă un lucru după care mergem mai departe, vreau să subliniez faptul că nu am absolut nimic cu cei ce prezintă frumosul, prezintă luxul și opulența, pentru că dacă e să vorbim, să discutăm despre realități, și aceea este o realitate turistică, iar tu, ca turist, trebuie să știi unde este bine, unde să mergi în vacanță, pentru că sunt sigur nu vrei să vii în vacanță și să vezi gunoaie, așa că și acele imagini sunt bune. Priviți și voi cât de frumos este. Aceste piscine sunt extraordinare. Aici doamna face masaj. Avem aceste ofrande care sunt peste tot. Ne-am teleportat pe altă plajă, Kelan Beach, cred că se numește, este pe partea cealaltă a aeroportului. Și aici văd foarte multe bărci. Ar trebui să fie ceva mai curată această plajă, din câte am înțeles. Acolo avem aeroportul, din acea parte venim, doar că a trebuit să ocolesc tot aeroportul. Am luat un taxi, un scooter. Avem puțin nisip, ce-i drept, în această zonă. Mizeria este aceeași, apa este mai curată. Priviți cum se vede acel monument, acea statuie, cred că este ceva închinat zeilor. Nu reușesc să văd până acolo, dar este foarte, foarte mare, care veghează această porțiune a insulei. Avem Uluwatu în acea parte, să ajungem și pe acolo. Foarte multe bărci ale pescarilor aici. Nimic de zis, culoarea apei este foarte, foarte frumoasă. O culoare care mă duce cu gândul la Maldive. Am mers aproximativ 3 km. Această plajă este la 3 km departare de cea pe care tocmai ați văzut-o. Același lucru se întâmplă și aici. Bali. Nu așa mi-am imaginat Bali. Nu așa mi-am imaginat plajele din Bali, pentru că despre asta discutăm aici. Omul vopsește barca printre gunoaie, printre plastic și tot felul de deșeuri. Așa se întâmplă de fiecare dată. Este mai bine, este mai simplu să dăm vina pe ocean, pe mare, pentru că marea și oceanul aduce plasticul aici și uităm că de fapt este vina noastră, vina oamenilor, pentru că noi aruncăm tot acest plastic. Chiar dacă este adus și de apă, o mare parte din gunoiul pe care îl vedeți aici este adus de apă, dar tot omul a aruncat gunoiul și a ajuns în apă. Marea, oceanul nu fabrică gunoi. Pescari, o zonă a pescarilor, copiii ce pescuiesc. Cred că să mai mergem puțin până acolo în capăt, după care mai vedem și altceva în acest vlog. Miroase a pește. Posibil să avem o piață de pește. Cred că este puțin cam târziu pentru o piață, dar haideți să vedem. Să vedem ce a mai rămas. Miroase a pește, miroase foarte puternic, dar că este, cum o spuneam, este târziu și nu mai avem pește la această oră. Cel puțin așa cred, pentru că este foarte, foarte cald. Ba da, greșesc. Aici avem foarte mult pește. Vedeți cum arată. Plin de muște. Doamne ferește. Doar că este plin de muște, miroase a stricat. Hello, sir. Doamne, ce fel miroase pe aici.
Groaznic miroase, dragi prieteni. Vine să vomit. Dar nu o să rămâne foarte mult timp. Ton, mai multe tipuri de pește. Dar am văzut mai devreme, ce am văzut mai devreme mi-a lăsat un gust amar, haideți să spun așa. Și nu doar acolo, peste tot avem muște și pește stricat. Adică nu asta ai vrea să găsești într-o piață de pește. În partea aceasta se încarcă gunoaie. Hello. Continuă piața de pește, nu este doar acolo, pe malul mării. Doamne ferește, de Doamne ferește. Arată ceva mai bine aici peștele față de cel pe care l-am văzut afară. Dar mirosul, hello. Mirosul este groaznic. Raci, scoici de toate tipurile, melci, creveți, sepie. Lobster, pește, dar nu înțeleg de ce este tăiat. Cred că au scos partea stricată, sau poate nu înțeleg eu. Nu așa ar trebui să arate o piață de pește. Cred că nu o să mai mănânc pește mult timp. Este groaznic, așa ceva nu am văzut în viața mea. Adică am văzut, dar mirosul nu a fost așa nicăieri. Nu știu cum să vă explic mirosul, pentru că nu-mi găsesc cuvintele. Nu o să mai mănânc pește câteva săptămâni, luni. În partea aceea nu mai merg, pentru că deja mă doare stomacul. Aici ce avem? Fel de restaurante. Da? Cumpăr pește de acolo, mortăcina de acolo, care aici se gătește. Aici îl pune pe grătar. Nu mersi. Nu mulțumesc, o fi bun. Nu zic că tot ce e acolo este de aruncat, dar după ce am simțit, nu mai am nevoie. Grătar. Doamne ferește. E groaznic. Tone de pește stricat acolo. Haideți să vedem ce e pe aici. Aici cred că trăiesc oamenii. Normal, oamenii simpli. Hello! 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 Hey, Dad! Ia priviți ce se ascunde în spatele resorturilor de lux. Parcă ne-am teleportat în Jakarta. Hello! Mocirlă pe jos. Foarte mulți copii, sărăcie. Țin să repet, oamenii sunt extraordinari și aici, de nota 10. Ah, it's closed. Oh, yeah. Okay. Okay, thank you, bye bye. Here, close. There. Close. Thank you. Cape. Domnul încerca să-mi spună că s-a închis. Priviți că oamenii păstrează curățenia. Cred că sunt casele pescarilor sau cei care lucrează în această industrie. Era o vorbă, îți întoarce stomacul pe dos. Cam asta se întâmplă dacă vii pe aici, prin această porțiune din Bali. Nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube, pentru că în continuare statistica celor de la YouTube îmi arată că 65-70% dintre persoanele care îmi urmăresc în mod constant vlogurile nu sunt abonate, nu au apăsat butonul subscribe, așa că vă rog să o faceți, apăsați pe subscribe sau urmărește în funcție de limba în care aveți YouTube-ul. Dacă plaja nu ne place, să spunem că ceea ce am văzut nu este pe placul nostru și nu vrem să facem plajă printre gunoaie, haideți să vedem ce găsim în afara plajei, ce găsim în oraș.
Ne-am teleportat în oraș, pe aici avem foarte multe magazine, astfel de locuri de unde putem cumpăra excursii. Putem încheia ATV, putem face rafting, putem merge în acele locuri pentru a face pozele pentru Instagram. Vedem plantații de orez, celebra poartă. Se pot face foarte multe activități, tururi, ofrande. Am spus, acești oameni sunt extrem de religioși. Haideți să îi numim așa. În vlogul de astăzi nu o să facem niciun tur, pentru că în mare parte le-am făcut deja. Am făcut aceste activități în Maldive, în Thailanda. Nu sunt lucruri pe care să nu le fi văzut în vlogurile mele. Masaj peste tot. Foarte ieftin masajul aici, mai ieftin ca în Thailanda, cel puțin în această perioadă. Hello. Adică îți faci un masaj cu 4 euro, 5 euro o oră. Bali este supranumită insula zeilor pentru că are peste 10.000 de temple. Religia dominantă este hinduismul balinez, unică în Indonezia, țară majoritar musulmană. Cred că este una dintre cele mai mari țări musulmane, dacă nu greșesc. Să mă contraziceți în comentarii dacă nu este așa. O parte a culturii balineze este profund legată de ofrandele zilnice. Exact ce v-am arătat mai devreme, acele coșulețe mici din frunze cu flori, orez, biscuiți, care sunt puse în fața caselor sau chiar pe trotuar, în fața caselor, în fața magazinelor. Din nou, un bar mobil. Și la hotel, în fiecare dimineață, managerul merge cu o tavă plină cu ofrande și înconjoară hotelul. Cred că în semn de mulțumire. Haideți că până la urmă am ajuns și la o piață locală. Nu de alta, dar mare lucru nu prea este de filmat aici. Suntem în Denpasar. Am zis totuși să vedem și o piață, suntem în ziua următoare. Am trecut peste lucrurile care s-au întâmplat în piața de pește. Aici avem foarte multe legume, verdețuri, hello, ceapă, ghimbir, ardei și foarte multe sucuri la aplic. Hello. Aici deja miroase urât. Pui, carne de pui. Foarte mult pui. Ținut în căldură. Aceste ofrande pe care le găsim peste tot. Foarte mult pui, măruntaie. Vedeți cum ține doamna coșul cu ce are acolo, cumpărături. Foarte mult ardei. O piață a localnicilor în Denpasar, după cum vă spuneam și mai devreme, în centru. Piața e pe mai multe etaje, miroase foarte urât, carne de vită. Trebuia să venim ceva mai dimineață, este ora 10:30 și oamenii strâng. La capitolul carne trebuie să vii de vreme pentru că este cald, este de înțeles, nu pot ține toată ziua. Sincer să fiu, n-aș mânca carne din aceste locuri pentru că miroase foarte, foarte urât. Halo? Halo. 16 kilo. Halo. Ce
Astfel arată carnea. Da, îmi mențin părerea. Din păcate este foarte, foarte multă mizerie, miroase urât peste tot și nu te face să cumperi. Nu mi s-a mai întâmplat asta, adică am fost prin foarte multe piețe. Am fost în Tunisia, unde am zis că nu are cum să găsesc loc mai mizerabil, dar după cum ați putut observa și voi în aceste imagini, nu știu dacă e vorba doar de igienă, pentru că și prin Thailanda, prin Vietnam am văzut astfel de piețe, doar că acolo nu mirosea atât de rău, puteai să cumperi. Aici mirosul te împiedică să cumperi. Cred că avem și aici ceva. Hai să vedem. Dacă tot e să ne îmbolnăvim, să o facem cum trebuie. Adică la noi, nici măcar atunci când intri în locurile unde sunt ținute animalele, nu miroase așa. Nu e vorba doar de sărăcie. Cred că sărăcia nu are nicio treabă cu mizeria. Am tot repetat, oricât de sărac ai fi, hello, curățenie poți să faci. Oamenii sunt de treabă, te salută, vorbesc cu tine, te văd turist, încearcă să-ți facă pe plac toate poftele, între ghilimele, doar pentru a obține un ban de la tine, pentru a obține ceva la schimb. Este de înțeles, trăiesc în condiții grele, dar mi-este greu să trec peste acest lucru, peste mizeria pe care o văd. Hello, hello! Vezi, doamna, cum duce masa, scaunele. Toată lumea duce lucrurile pe cap. Hello! Hello. Yes. Exact, spunea și Andreea mai devreme. Unul din motivele pentru care mare parte din turiști au probleme cu digestia în momentul în care ajung aici, fac intoxicație alimentară. Doamna cred că are 10-15 litri pe cap. Da, este remarcabil, aș putea spune. Înțeleg de ce turiștii nu vin pe aici. Taximetristul ne spunea că nu e un loc agreat de turiști. Am înțeles de ce. Badung Market se numește piața, este cea pe care o vedeți acum în imagini. Această clădire foarte, foarte frumoasă, văzută din exterior, și această zonă este plăcută. Puteți veni, arunca o privire și vă convingeți. Vă încurajez să vizitați și astfel de locuri. Cam așa arată camera noastră. Foarte mare, spațioasă, curățenie. Am mai stat aici acum o săptămână, de fapt prima dată când am ajuns în Bali, aceasta a fost cazarea noastră. Ne-am reîntors, aici avem baia, este mai mult decât decent, o cabină de duș. Cam așa arată piscina. Hello, sir. Hello, fine, thank you. Un loc perfect. De data aceasta am plătit 30 de euro pe noapte, mic dejun inclus. Foarte, foarte ieftin pentru ce primim la schimb. Da, cred că este singurul motiv pentru care aș reveni în Bali. Adică dacă ar fi să fiu prin țările de lângă, să filmez o săptămână non-stop, 3-4 vloguri, 5, după care vin aici o săptămână, 2, mă relaxez într-un astfel de loc și editez. Așa, da. În rest, nu știu. Lângă avem foarte multe viluțe pe care poți să le închiriezi. Cred că este momentul să încheiem acest vlog aici. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Până data viitoare, dintr-o nouă țară, un nou continent, eu vă spun numai bine!